Bună, bună, bună! Ei, până astăzi filmez. Sunt în clasa 4-a la școală și după cum vedeți am un banchet. Sunt la banchetul meu de final de an. Să nu credeți că nu facem celebrare, că facem. Și ce să vă mai zic, să nu uitați de premiile cele mai mari premii. Știți că cine se abonează primul, o să-l aduc la școală la mine, o să-l duc în curtea bunicilor, după cum ați văzut videoclipul cu curtea bunicilor. Și după cum vedeți videoclipul cu banchetul școlii mele. Uitați, vă aduc pe aici prin livadă, vorbim, vă dau autografe, facem poze și mai multe altele. Dacă avem recolte foarte bogate aici. Uitați recolte. Și uitați. Să nu uitați că vă iubesc. Vă iubesc foarte mult. Doar pe voi. Și ne vedem mâine sau de sărbare. De sărbare voi filma acest moment incredibil. Poate îl vom pregăti pentru voi. Și o să împart cu voi. Pa! Pa, vă iubesc, sunteți chiar cel mai tare. Pup! Pupisine!